Dezastru. Nu știu dacă... Chiar la minimetru nu pot spune, cu lemnul nu pot să fac luminescență, dar putem, nu vine, mai putem lua încă. Da. Mai putem lua. Să o contactez pe e-mail.
sună aici dacă vrei pe Messenger. Lasă tu e-mail. Că e-mailul eu n-am bani în contul, dar să zic dragi de așa de până Congo, mongolezi de ăștia, de copii. Pe bază poze de femei, de asemenea și de asta, că nu sunt pe cameră lumea ăsta. Să vezi că nu am cameră, să vezi că nu de stătivă, că am pus... Am luat și pe Cristian cu noi echipă, să roată. Învârtiește așa, să nu zic că pe cine. Dar dă numai pe mijlocul. Wow, ce spune nou! Mi-a dat cu la tine. Nu mi-l lua în să nu vină. Urmăresc, nu știu, o grămadă de, până mai multe țări. Chiar aseară am vorbit cu cineva, că trebuie să viu aici astăzi.
because I don't remember. Very naughty boy. Do you want a snack? Bring it. So, Alex, could you try this? There's just some wheat bread and butter, and you've never tried it before, no? How is it? Wow! I go too far though. Cheers. We've just swapped the bikes. This is so uncomfortable. So I thought, like, something came up and I was just like, oh shit, and then I just went down. It was so localised to some smaller. Say that you love me, that's all. I love you.